Și bună dimineața! Ieri am atins 20.000 de kilometri cu bicicleta mea. Nu e mult, nu e puțin, dar cumva sunt mândru și mă mai așteaptă vreo 18.000 spre casă. Dar am ajuns pe un drum super mișto și am zis că mai fac un video. Astăzi drumul este mult mai gol. Ieri eram pe același drum, doar că mai în spate și era plin de tiruri. Foarte complicat de pedalat. Din dreapta cădeau tot felul de pietre, trebuia să merg cumva pe mijlocul drumului. Din spate veneau tiruri și la un moment dat treceau la milimetru pe lângă mine. A fost complicat. Dar da, astăzi este o zi mega relax. Am doar 40 de kilometri și mă opresc în următorul oraș și ar trebui să sărbătoresc cei 20.000 de kilometri. Nu vine să cred cât am pedalat. M-a rupt tunelul ăsta extraordinar de cald, wow! Nu se vede în videouri, da, nici măcar 10%, nici măcar 5%, e extraordinar aici. Oricum am trecut în anii ăștia prin super momente grele, dar cred că trebuie să-ți dorești foarte mult și reușești să o faci. Nici nu știu ce a fost în capul meu, dar am ajuns în Taiwan, man. Și mai am un drum lung spre casă. Dar când mă uit la priveliștile astea, știi, parcă mă încarc, e așa, wow. Am ajuns până aici. Super. Astăzi mă duc la un hotel și da, cred că stau 3-4 zile acolo. Sărbătoresc, vorba vine. O cameră drăguță și mă odihnesc. După aia aș vrea să-i dau mai tare până în sud. Am același drum de urmat până jos în sud. Oceanul pe stânga, munții pe dreapta și nu cred că va fi ușor, pentru că drumurile astea nu sunt drepte, efectiv urcobor. Dar da, extraordinar.
Uite-te ce am în față, wow! Wow! Am ajuns în oraș, m-a și prins ploaia pentru 20 de kilometri. Am cam înghețat. Mai am cred că 2 străzi și ajung la hotel. Sper să fie ok. Dacă nu mă duc la un hostel, văd eu.